și când simți că ceva rău e pe cale să se întâmple. Dar nu poți să-ți explici ce. Cum să nu te pierzi când ai un presentiment că lucrurile nu se vor termina cu bine? Și simți cum frica îți cuprinde tot corpul. Cum să speri că vei scăpa cu viața? Chiar și atunci când nimic nu te poate face să crezi că mai ai vreo șansă.